Autovid.ro a lansat o nouă platformă pentru cumpărarea de mașini noi de la importatori și dealeri oficiali. Mecanismul e simplu și la îndemână. Practic, ceri oferta de pe telefon și ești sunat în cel mai scurt timp pentru programarea unui test drive. Salutare, prieteni, și bine ați venit! Numele meu este Adi Dima, sunt în spatele camerei, de fapt camera este exact pe capul meu și încerc astăzi să vă ofer o experiență diferită, un mod diferit de a face cunoștință cu o mașină pe care ați mai văzut-o în trafic, care acum începe să intre chiar și pe piața second hand. Dacă vă place acest tip de filmare, acest tip de video, spuneți-mi în comentarii, voi mai face astfel de clipuri POV. Dacă nu, atunci dăm la o parte acest clip și vom face clipurile noastre obișnuite. Revenind la mașină, carocul din fața voastră este unul facelift, un caroc care costă 38.000 de euro, TVA inclus. Acesta este cel mai înalt echipat caroc pe care îl poți cumpăra. Carocul în România pleacă de la circa 27.000 de euro, dar având în vedere că mașina aceasta a primit un facelift în 2021 și noi suntem în 2024, e foarte aproape de încă un facelift sau chiar de o generație nouă. Și pentru că se întâmplă acest lucru, e oare 2024 anul perfect de a-ți cumpăra un caroc, să zic așa, la un preț mai corect, pentru că poate dealership-urile încearcă să scape de stocurile pe care le au? Hai să aflăm împreună. Vă spuneam 38.000 de euro pentru acest nivel de echipare, aproape 40.000 de euro din banii tăi munciți din greu pentru un caroc Sportline cu motor 2.0 benzină turbo DSG 4x4. Veți vedea că mașina aceasta are cam toate bunătățile pe care le oferă grupul Volkswagen și, să zic așa, un pic presărat peste un pic de șarm Skoda. Carocul a fost lansat în 2017 și a avut un facelift, după cum vă spuneam, în 2021, dar ca să înțelegeți, mașina aceasta a fost un succes mai mare decât se aștepta producătorul. În 2018 și 2019, alte două fabrici care până atunci produceau altceva, au început să producă caroc pentru că, din nou, comenzile erau mai mari decât se aștepta producătorul. Deci, cu siguranță, dimensiunile, spațiul pe care îl oferă, performanțele, tot pachetul caroc, per total, a însemnat un succes. Și astăzi o să încercăm să înțelegem de ce. Hai să o luăm cu aspectul. Griul acesta în stilul Nardo Grey, pe care grupul Volkswagen îl tot propovăduiește și îl pune pe multe mașini în ultima vreme. Culoarea aceasta, griul acesta arată super bine. Cumva face carocul o mașină subtilă, dar în același timp, dacă e nevoie, poate să și iasă în evidență, veți vedea prin performanțe. Pentru că este faceliftul, avem aceste blocuri optice foarte frumos desenate. Îmi pare rău că mașina este murdară, dar afară plouă cu găleata. Am spălat-o înainte să vin aici, dar degeaba n-a avut niciun efect. Per total, cred că înțelegeți cam care-i treaba cu carocul. Cu siguranță ați mai văzut această mașină până acum în trafic. Grila clasică, de fapt acum devenită clasică, a celor de la Skoda, cu sigla pusă acolo pe capotă. Tot pachetul arată foarte bine. Parcă și un pic agresiv, dar în același timp subtil. Cum de fapt este stilul Volkswagen pentru multe modele din interiorul grupului. Vedeți, aici avem o siglă Sportline pentru că acesta este nivelul de echipare al mașinii Sportline. Și ce e interesant la caroc e că dacă te uiți de aici de unde mă uit eu, din lateral, mașina nu pare să aibă cine știe ce dimensiuni. Mașina nu pare atât de mare, dar ăsta e cel mai interesant truc pe care l-au reușit cei de la Skoda cu acest model, și anume că din exterior nu pare mare, nu pare voluminoasă, dar veți vedea că la interior e mai mult loc decât te aștepți. La facelift și aceste stopuri au fost redesenate și evident sunt cu tehnologie LED, arată foarte bine noaptea, oferă, așa să zic, un caracter specific acestei mașini. E relativ ușor să recunoști un model Skoda, fie că este caroc, fie că este Kodiaq. E ușor să le recunoști, chiar și ca micul, datorită acestor stopuri desenate într-un fel, datorită liniilor desenate într-un fel. Și vorbeam de spațiu, da? Din nou îmi pare rău pentru că mașina este murdară, dar vreau să, dacă tot vorbim de spațiu, să vă zic de portbagaj, pentru că, deși portbagajul, care în cazul de față, pentru că este cel mai înalt nivel de echipare, este un Haion acționat electric. Vă spuneam, deși mașina pare că n-ar avea dimensiuni foarte mari, ceea ce vedeți aici, spațiul de stocare 512 litri.
Și nu e așa pentru că este un model Škoda, trebuie să fie practic, trebuie să fie ușor să pui chestii pe aici, să faci cumpărături, să mai știu eu ce, da? De exemplu, avem aici niște cârlige care pot fi mutate oriunde ai nevoie. Acestea sunt clapetele necesare pentru a rabata scaunele. Aici mai poți să prinzi ceva, aici mai poți să pui ceva. Asta e partea tare la Škoda și la, nu-i așa, motoul Simply Clever, că peste tot sunt mici idei din astea deștepte. Aici ai o priză de 12 volți, mai avem aici acest separator pe care trebuie să-l dezlipim. Acest separator pe care îl poți pune, iată, se lipește cu velcro de partea aceasta a mașinii și îți mai faci un răftuleț oriunde ai nevoie. Mașina vine, iată, cu roată de rezervă din aceasta Space Saver, dar pentru că avem sistemul audio Canton în centrul roții de rezervă, avem aici câteva componente ale sistemului audio, cred că subwooferul sau alte astfel de componente voluminoase. Dar așa, este un produs Volkswagen și se vede treaba asta peste tot, din, cum să zic eu, din calitate, din ingeniozitatea cu care sunt plasate anumite elemente în caroserie, totul pentru a elibera cât mai mult spațiu în interiorul mașinii. Scaunul acesta este pus în poziția mea de condus, aici sunt picioarele mele, spațiu berechet, cam 1,75, cam așa am eu înălțime, spațiu la cap de asemenea foarte mult, iată aici avem un control pentru luminile din spate. Pe consola centrală avem aici controle pentru scaune încălzite și mai jos aici avem o clapetă pe care o ridicăm și nu știu dacă vedeți, dar acolo se află o priză de 12 volți, o priză de 220 și un slot USB-C. Astfel că cei care stau aici pe bancheta spate, dacă au device-uri sau diferite lucruri, mai ales pentru copii pe care vor să și le încarce, vor putea face asta cu ușurință. Am pus contactul mașinii ca să vedeți cam cum arată așa habitaclul per total. Este un interior care la prima vedere pare simplu, dar vă asigur e destul de multă tehnologie aici. Poate că nu e tehnologia de ultimă oră de la Volkswagen, dar eu cred că e un raport bun de tehnologie și, să zic așa, nu doar tehnologie de dragul tehnologiei, ci chiar tehnologie pe care o poți folosi. În primul rând, volanul mi se pare foarte frumos, este în ton cu ideea de Sportline, nu-i așa? Iată perforațiile de pe exteriorul volanului. Are și un sentiment catifelat așa la atingere, nu știu cum să spun. Se vede că s-a dat atenție pentru aceste elemente. Instrumentarul digital este acolo în fața șoferului și evident este ușor de setat. O să încerc să mă ridic așa de pe scaun ca să... Ia să vedem. Uitați, cu stânga-dreapta aici puteți avea diferite afișaje acolo în mijloc. Acesta este afișajul minim, ca să zic așa. Se poate schimba și tema, se pot schimba și culorile. În principiu e ușor de folosit, nu-ți bați capul, bănuiesc că îl setezi odată și gata. În spatele volanului ai padelele necesare pentru a schimba trepte dacă vrei să faci acest lucru, dacă vrei să conduci mai sportiv. De-aia îți cumperi Sportline-ul. Acest sistem de navigație este unul un pic mai vechiuț, ca să zic așa, în sânul familiei Volkswagen, dar nu-mi pare rău că este acesta utilizat. Acest sistem nu se mișcă rău deloc. În continuare, în 2024 își face treaba, îl pornim de aici, sper să nu pornească muzica, ba da, a pornit radio, avem aici telefonul, iată, telefonul meu este conectat, avem aici și funcție vocală dacă o ai disponibilă. Navigația nu este pusă pe această mașină. Avem și câteva aplicații aici, anume Android Auto și Apple CarPlay. Ambele pot fi utilizate și wireless și câteva setări ale mașinii, evident, și meniul principal. Cu siguranță ați mai văzut ce se întâmplă aici, este simplu, este ușor de folosit și după cum vedeți răspunde la comenzi și își face treaba, adică exact ce te-ai aștepta. Aici pe consola centrală avem un buton de mod ce ne permite să setăm modul de condus al mașinii. Iată, Comfort, Sport, Individual, Snow, Eco. Partea tare la individual putem să apăsăm aici adaptare și să setăm ce vrem noi. De exemplu, DCC-ul, adică amortizoarele adaptive, pentru că avem și ceva, putem să le punem în ce vrem noi, Comfort, Normal, Sport. La fiecare dintre aceste lucruri putem seta aceste trei valori, Comfort, Normal, Sport. Poți să ai amortizoarele în sport, direcția în sport, propulsia în modul normal sau invers, cum vrei tu. Dar toate aceste lucruri pot fi setate după plăcerea ta.
Tot aici pe consola centrală, lângă butonul de mod, avem și butonul de auto hold, frâna de mână, frâna de staționare acționată electric, ESP off și un mod off-road pe care atunci când îl apăsăm, vedem aici în instrumentar diferite ceasuri, putem și să schimbăm ceasurile pe care le vedem. De exemplu, vrei să vezi tot timpul unghiul roții, vrei să vezi altitudinea, vrei să vezi orientarea. Toate aceste chestii pot fi setate și tot de aici poți să pornești și Hill Descent Control. Acest element, Simply Clever, nu-i așa, pentru că este o Škoda, se pune aici în acest spațiu de stocare și astfel poți organiza mai bine lucrurile pe care le pui aici. E un organizator practic. Aici poți să pui băuturi, aici poți să pui, nu știu, un pix, aici poți să pui cheia mașinii, aici poți să pui monede, un card, orice ai nevoie, iar mai în spate stochezi ce-ți trebuie ție mai voluminos și apoi cobori cotiera. Cotiera evident glisează pentru a-ți fi cât mai confortabil atunci când o utilizezi. În regulă, și acum să plecăm la drum. După cum vedeți, vremea nu este foarte prietenoasă în București, din păcate, dar, evident, ai pornit mașina, o pui în drive și îți vezi de treabă. Dacă vrei să-ți pui telefonul, hai să pun ăsta în drive ca să vedeți mai bine, dacă vrei să-ți pui telefonul aici la încărcat, de exemplu, pentru că aici de desubt există un wireless charging pad, eu am un S23 Ultra care e destul de mare și are și carcasa asta destul de voluminoasă, astfel că nu prea stă bine aici, dar nu se încarcă, deci trebuie să-l scoți din carcasă ca să se încarce. Mai sunt aici două USB-C-uri, oricum dacă aș vrea să-mi încarc telefonul, aș prefera USB-C-ul dacă l-aș avea la îndemână. Și această ușiță, care e din plastic lucios, aici este problema mea cu unele produse Volkswagen. Mașina aceasta are 10.000 de kilometri și nu știu dacă vă dați seama, dar e atât de zgâriată ușița aceasta, suprafața aceasta. Se văd toate amprentele pe ea, nu arată ca și cum mașina asta ar avea doar 10.000 de kilometri dacă te uiți numai la acest element. Dar da, ea are 10.000 de kilometri. Important este că mașina aceasta a fost mașină de presă, deci 10.000 de kilometri făcuți de o mașină de presă egal 20.000 de kilometri făcuți cu o mașină normală, pentru că uzura este mult mai mare când mașina e de presă. Aici poți cu ușurință să apeși pe un buton să vezi camerele 360 în spatele mașinii. Evident poți să și setezi, de exemplu, dacă vrei să vezi doar o anumită cameră, poți face acest lucru. Vizibilitatea nu este atât de rea, aici nu e atât de ușor să intri în trafic în siguranță, dar iată, până la urmă am reușit, mai ales în aceste condiții când plouă, vremea este gri și lumea este stresată și nu conduce foarte bine. Care e treaba cu mașina aceasta în oraș? Vă spuneam, pentru că ai acele moduri de condus, confort, eco, sport și așa mai departe. Practic îi poți oferi mai multe caractere acestei mașini. Când ești în oraș, poți să o pui în confort, amortizoarele se relaxează și atunci ai o mașină un pic mai relaxantă. Sau o lași cum am lăsat-o eu, în modul normal. Sau, de exemplu, poți să-ți faci un program din acela individual, o setare din aceea individual în care, să zicem, pui amortizoarele în confort și cutia și motorul le pui în sport pentru că vrei tot timpul să pleci repede de la semafor. Oricum ai avea nevoie, poți face asta cu ușurință. Cert este că atunci când ești în oraș, acum mașina este în modul normal, nu? Da, este în modul normal. Cert este că atunci când ești în oraș, chiar și în modul normal, mașina este îndeajuns de confortabilă. Astfel că nu vei simți, nu știu, gropile atât de rău, nu vei simți denivelările atât de rău. Totul este foarte... Și asta e chestia, din nou, o chestie importantă. Totul are un sentiment premium destul de accentuat așa, deși, din nou, nu este o mașină cu o siglă premium. Dar vă explic aceste lucruri ca să înțelegeți câte dotări are această mașină și de ce ajunge să coste circa 40.000 de euro. Pentru că nu e așa, vă spun, acest nivel de echipare înalt este 38.000 de euro, deși în România pleacă de la 27.000 de euro această mașină. Un lucru care îmi place la mașina aceasta, cutia. DSG-ul în 7 rapoarte. Eu am așa o relație cam ciudată cu aceste cutii dublu ambreiaj, pentru că mi se pare că nu sunt neapărat cele mai bune, cele mai potrivite pentru condusul în
mediul urban. DSG-ul a fost gândit pentru performanță, nu pentru a sta în trafic cu orele, pentru a apăsa puțin accelerația, apoi iei iar piciorul de pe accelerație, apeși frâna, apoi iar accelerezi mai tare, apoi iar frânezi. N-a fost făcut pentru această uzură DSG-ul. Dar acest DSG în 7 rapoarte, mă bucur să raportez că cel puțin în, parteneriat cu acest 2.0 benzină în 4 pistoane turbo de 190 de cai putere, practic cel mai puternic motor pe care îl poți pune pe acest model Skoda, în acest parteneriat mașina aceasta nu smucește la viteze joase. Ok, poate că foarte, foarte rar se întâmplă ceva extrem de subtil când mașina este rece, când uleiul este rece, ca să zic așa. Dar în principiu, experiența mea de condus în oraș a fost excelentă. Nu mă așteptam, pentru că de obicei, din nou, dublu ambreiajul nu mi se pare cea mai bună alegere pentru oraș. Dacă stăm așa și ne uităm în istoria fiabilității, DSG-ul cu 7 rapoarte a fost o cutie mai fiabilă decât DSG-ul cu 6 rapoarte, astfel că eu cred că luându-ți această mașină în 2024, fie că o iei de nouă sau puțin rulată de la un dealer care o are pe stoc, fie că o cumperi la mâna a doua, să zicem, pentru că în curând mașina aceasta va intra puternic și pe piața second hand, fie că o iei așa sau așa, eu cred că modelul acesta ar fi, să zic așa, un model care le face pe toate bine, dar nu excelează neapărat la nimic. Pentru că nu este o mașină excelentă de mers în viraje. Pentru asta, dacă vrei ceva de la Skoda, îți iei o Octavia VRS. Nu este nici o mașină incredibil de super confortabilă. Pentru asta există Superbul, ca să zic așa. Deci, cred că este o cale de aur foarte bună. Hai să discutăm puțin despre consum. Am aici un trip computer pe care l-am resetat de la alimentare. Iată, 214 km, da? Din acești 214 km, în jur de 150 au fost făcuți la drum întins, pe autostradă. Am fost de la București până la Ploiești. Și restul au fost făcuți în mediul urban. În acest caz, iată, mașina indică 8,9 litri la 100 de kilometri. Eu cred că dacă vei merge mai mult în mediul urban cu această mașină, ajungi undeva la 9,5. Nu cred că treci de 10, sau poate treci de 10 dacă conduci un pic mai puțin intuitiv decât conduc eu. Dar în principiu, vă spuneam, cu 150 de kilometri făcuți în afara orașului și restul până la 214 făcuți în mediul urban, iată, consumul este 8,9 litri la 100 de kilometri. Și da, cât eram la drum întins, am pus un pic mașina și în modul sport să văd cum accelerează și în curând vom vedea și noi asta împreună. Tot la drum întins poți vedea că, da, Karoq-ul este un model bine insonorizat, este un model cu scaune confortabile. Îmi plac foarte mult aceste scaune care au alcantara aceasta pe mijloc și pe lateral aripioarele acestea sunt din piele, pentru că astfel nu se tocesc atât de mult lateralele. Îmi place foarte mult cum te susține acest scaun. E clar că atunci când Skoda scrie Sportline pe lateralul mașinii, nu e doar așa o siglă, ci sunt elemente care chiar, cum să zic eu, au ADN sportiv accentuat. Mașina aceasta nu are plafonul panoramic, mi-ar fi plăcut să fie cea cu plafonul panoramic. Deci, din punct de vedere al zgomotului, atunci când ești la drum întins, pot să spun că mașina este cu siguranță adecvată nevoilor de zi cu zi. Poți face drumuri destul de lungi fără să simți că e foarte gălăgioasă mașina. Iată, am pus aici vitezometrul mare ca să-l vedem cu toții. Voi face o accelerare simplă, sunt în modul normal de la 50 de km la oră până la 130. Voi lăsa un pic traficul să treacă pe lângă mine. Iată, am aici 50 de km, piciorul la fund, acum. Ok, din păcate nu ne permite traficul, dar vă garantez, mașina aceasta are 190 de cai putere, fără cea mai mică îndoială. Acum sunt în modul normal, nu sunt în modul sport, am piciorul la fund din nou. Și accelerația este cu siguranță liniară și puternică. Hai să încercăm să și punem mașina în modul sport. Am pus mașina în modul sport. Să simulăm o depășire, să spunem că ai 70, 75, 80, piciorul la fund acum. Și dăm în modul sport, da? O 135, ați văzut. Vă garantez, mașina aceasta chiar are
190 de cai putere, tracțiune integrală și o cutie de SG cu 7 rapoarte care pune toată acea putere pe asfalt într-un mod eficient. Cam aceasta a fost experiența cu acest Karoq, care, vă spuneam, are 10.000 de kilometri, dar asta de fapt înseamnă 20.000 de kilometri pentru că a fost mașină de presă. Este un model care nu cred că va îmbătrâni urât. Da, nu-mi place plasticul lucios de aici pentru că, ați văzut, se face imediat foarte, foarte urât, se zgârie, amprentele se văd pe el, nu arată cum trebuie, dar în rest, mașina aceasta nu cred că va îmbătrâni urât. Așa că pentru voi cei care sunteți interesați de ea second hand sau nouă, foarte puțin rulată, cred că este o variantă bună. Dacă v-a plăcut acest clip, atunci, nu știu, lăsați-mi un like, spuneți-mi ce ați mai fi vrut să aflați sau întrebați-mă în comentarii dacă mai aveți nevoie de informații. Dacă vă place acest stil cu camera pusă pe nas, ca să zic așa, spuneți-mi în comentarii și voi face tot posibilul să vă mai filmez și astfel de clipuri. Rămâneți pe eBlog Auto, la revedere!